distribuția este Pe 3 noiembrie avem o scadă, anul ăsta este special, acum de provocare și faptul că se țin în continuare și creează această iluzie până la urmă de normalitate și pe asta avea și continuu. Eu am trimis 15 astfel de editări spectacolului ăsta. Particula este aceeași, însă fiecare distribuție în parte produce elemente de noutate. Și cele de noutate este parte din manii pe care o aduce pe scenă și pe Nu poate gâtul lui, bă. Nu le bate, nu le bate, bă, nu le bate, nu. Culește la gât, nu le bate, culește la gât. Nu le bate, culește la gât. Da, tate, da. Nu ne place culețul la gât, nu ne place, da? Nu ne place, da? Și restăm acum, dacă ajungeți în New York, aveți șansa să vă cazați într-un apartament identic cu cel al lui Kelly Bradshaw din Sex and the City. O renumită platformă de rezervări a pus la hotare 2 luni de cazare pentru 2 participanți diferiți, iar regula este primul venit, primul servit. Startul se va da luni 8 noiembrie la prânz, ora Americii. Cu numai $23 pe noapte puteți sta într-un apartament singur. Bravo! Bravo! Bravo, tata! Bravo, tata! Bravo!